mama cu durere, încet, încet, se pierde noaptea cum. Pe când, în tainică tăcere, ce mi-ai putea să spere? Că niciun loc de poposire nu s-a găsit în drumul lui. Abia zărește lumină și parcă dăruit de sus, un star se ivește în cale și acesta în senul ieslei scăle, smerit de tainca întrupare, se naște Mesia Iisus. Te bucură, Maria, că ți s-a făcut mult har. Te bucură, Maria, că-ți Domnul-ți dă în dar. Plecăciune, Maria, Fiul tău va fi mare, va fi plin de Duhul Sfânt și Domnul îi va da domnia lui David. va fi împărat pe pământ. În paiele umile și sărace, în iezlea dintr-o margine de sat, s-a coborât ca printre noi să îmbrace un trup de om divin împărat. Leagul suplim al bucuriei, cuvintele afară din oraș, în scutece și în brațele Mariei, cu ochi senin zâmbește un copilaș. Dar să-n casă Maria a umblat, toată seara la portea întrebat. N-aveți un loc în casa voastră, dar nimeni niciunul n-a primit. Doar o iesle cu paie s-a găsit, doar o iesle cu paie s-a găsit. Toți adorm și măcar nici nu gândesc că în Betleem se naște un pruncel ceresc. Nimeni nu s-a așteptat să vină Mesia. Și cu toții în sat au adormit, și cu toții în sat au adormit. De ziua ta ți-aduc Iisus. Bucurați-vă că azi s-a născut Iisus Hristos, iar păstorii plini de teamă au plecat cu turma lor și au plecat mirea să vadă pruncul cel venit de sus. Păi, fător, unde plecat? Așa e bine, și tu e coresă. În această noapte sfântă s-a născut Mesia, printr-o fecioară prea curată s-a născut Mesia, într-o iesle întunecată s-a născut Mesia, darul sunt promis de Dumnezeu, Osana. În această noapte sfântă s-a născut Mesia, printr-o fecioară prea curată s-a născut Mesia, într-o iesle întunecată s-a născut Mesia, darul sunt promis de Dumnezeu, Osana. În această noapte sfântă s-a născut Mesia, printr-o fecioară prea curată s-a născut Mesia, într-o iesle întunecată s-a născut Mesia, darul sunt promis de Dumnezeu, darul sunt promis de Dumnezeu. Îngerii din cer de sus ne-a spus că în Betleem s-a născut Domnul Iisus, mergem dar să-L vedem. Unde mergeți, oameni buni, cu deșa și cu tolege? Mergeți să ducem cununi al lui prinț ai păcii rege. Cum te v-ați pornit așa peste munte și câmpie? Am văzut pe cer o stea de la Dumnezeu solie. Și ce tare a pregătit dragostea voastră dintre ei? Tungere cel slăvit, auzi mâine și tămâine. Ne bucurăm că ai venit pe calea umilinței, ca astfel tu să ne ridici alături de sfinți. Într-o noapte, pe o câmpie, lângă Betleem, erau 3 păstori, fiind de strajă, lângă turma lor păzeau. Și în sfânta ta copilărie a fost supus scurtător
tău, ajută-mă să intrăm în iubitul meu mântuitor. Veniți copii cu gând curat la Betleemul Sfânt, că-i Dumnezeu și-a îndurat de viețul noastră de păcat. Mi-a trimis din cer de sus un prunc cu numele Iisus, ce ne iubește mult nespus și pacea astăzi i-a dus. Veniți copii ca să cântăm, veniți cu micul mare, veniți că să ne bucurăm ca azi sărbătoare. De ziua ta ți-aduc, Iisuse, darul cel mai minunat, iar prin darurile aduse tu al slavei împărat. Este inima-te la mine, știu că o primești, am păstrat-o pentru tine, ia-o, dește-o frumos. Eu nu-mi dau ca și imagine, eu Iisuse Iedă, îi aduc o poezie și eu spun cu